scuze, să vă arăt cum să faceți să spăsăm pe Minecraft. Ok? Acum așteptăm ca mei, că sunt pe telefon, că numai pe telefon merge. Că numai pe telefon merge, băi, balon. Tum, sabul. Bă, a apărut unul nou. Adibos Valeriu Mucos. Mucos Valeriu. Adibos. Cam genant pentru Valeriu. Coadă mucos. Sper că nu o să vină. Asta e tot ce sper eu. Înțelegeți? Uitați skin-ul meu. Dați? Și atunci să intrăm. Hai să rămână, hai mai repede. Așa. Facem o lume nouă de Minecraft pe creativ, desigur. Doi play. Gata. Începem să fim bulă de la școală, bulă, Mamă, sănătate, scuze, acum nu sunt la baie și uitați cum se încarcă. Uitați. Bă, ce greu să ștergi. Nu, să șterge greu, bă. Mă, șterge-te. Gata, să șterg. Intrăm acum la aici. Noi intrăm la setări. Ok. Și mai intrăm la calculatorul ăsta. Ce avem așa și acum apăsăm pe ăsta. După apăsăm pe ăsta. Da, eu vreau să-mi fac și o poză la skin, să-mi pun pe canalul meu de YouTube. Deci, acum trebuie să întoarcem. Ultima aia care întoarcem. Care întoarcem eu ultima, care e în față, nu în spate. Bă, dar ce tării! O să văd first person. Și o să băgăm și să pun și armură de o să-mi pun armură de nether. De netherite ca să fac o poză, să o pun pe Instagram și pe YouTube și să-mi pun și numele de pe Instagram pe YouTube. Ok? Bam. Aici. Sunt armură. Am numai cască de armură, dar sunt armură. Ce dracu armură? Ce mă asta? Zici că e mucă asta, zici că ăsta e muci. Astea sunt muci sau slime? E slime, da, e slime. Mă, zici că a vomitat un Valeriu coadă acolo. Uite-mă armura pe mine. Sunt aproape, sunt full armură. Cum îmi buții? Am buți, nu mi-am pus buți. Dar cum îmi pun buți? Ce sprit? Băi, eu am uitat la coase. Nu vreau să gândesc. Nu, băi, hai să-mi iau și o sabie, nether, adică sunt full de nether,
și așa. Și mă pun pe așa. Să mă uit așa. Dar hai să-mi fac și o casă de bedrock. Să mă dau pe înapoi, să nu mai... Văd așa ca să-mi fac și o casă de bedrock și să fac poza. E mai tare așa, cu casă de bedrock. Pot să... Cu o casă de bedrock. Bă, ce băgăm eu și am 2% la baterie. Și cu acest video s-a încheiat.